Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuăm pildă. Matei 13, cu 44. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu o comoară ascunsă într-o țărână. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Și de obicei, lucrurile ascunse sunt comori. Și calificarea, omul se califică să aibă acces la comor prin dorința, prin râvna, prin eforturile care le face pentru a găsi. Deci, nu face efort doar în a obține note bune sau diploma dacă ești dacă încă înveți elev, student. Nu fa doar eforturi pentru a avea rezultate bune la locul de muncă. Există și un efort care trebuie făcut în căutarea comori ascuns. Unii oameni care au fost înțelepți au înțeles prețul, greutatea, importanța unei comori. Și asta nu este ușor de înțeles neapărat. Împărăția cerurilor se aseamănă cu o comoară ascunsă într-o țară. Repet asta în fiecare dimineață. Slava lui Dumnezeu stă în ascunde. Cei care, de exemplu, se plafonează înseamnă că nu cred acel verset. Cei care acceptă plafonare înseamnă că nu cred în acel verset. 100%. Dacă știi că slava lui Dumnezeu stă în ascunde, normal că la un moment dat îți dai seama, nu, de 2 ani sunt tot aici, de 5 ani sunt tot aici, nu, sunt alte comori, unde sunt? Și încep să cauți. Nu, e mai mult decât viața creștină e mai mult decât ceea ce trăiesc. Care este acel mai mult? Și încep să cauți. Împărăția aceea e ca o comoară ascunsă într-o țărână. E ascuns. Ascunsă într-o țărână. Și ce înseamnă asta? Aceste comori sunt puse în locuri unde, dacă nu ești atent, nu vei da valoare. De exemplu, ce este o țarână? O țarână este o țarână. E un teren, nu e așa? Și vezi, de exemplu, mai multe terenuri. Și ai impresie, pe uite, asta are același dimensiune, asta, sau poate asta are o dimensiune mai mare decât asta. Și cel care poate nu are dimensiunea cea mai mare, totuși are mai mare valoare, pentru că are ceva ascuns. Dar care nu ai cum să-ți dai seama doar uitându-te la țărână. Asta înseamnă oamenii, nu vorbesc de oameni, nu vorbesc de cei care nu sunt încă mântuiți, mă refer la oameni mântuiți, care sunt superficiali, trec lângă comori fără să-și dau seama. Hai să-ți dau un exemplu. Oamenii care sunt, de exemplu, superficiali cu rugăciune, trec lângă comoară ascunsă în rugăciune, fără să-și dea seama. Am auzit bătrân, am auzit, nu știu, diacon, am auzit pastor, oameni cu poziție, oameni care vorbesc de la învon, dar vorbesc despre rugăciune într-un mod unde îți dai seama că, cel puțin în acest domeniu, sunt superficiali.
cum nu s-a uit că acel lucru m-a marcat, știi? Lucru care te șochează, îți rămân și după 20 de ani. La o întâlnire de rugăciune. Deci e ora de rugăciune în biserică. Cineva citește, uitați aici, Domnul Iisus, Tată, îți mulțumesc că m-a ascultat. Uitați, rugăciunea nici nu a durat 1 minut. Și sunt unii care vorbesc de ore în rugăciune. Ce cu lucrurile astea? Nu sunt din cuvânt. Wow! Bine că eram tiner și politicos. Alții cred să ar fi ridicat și au zis, frate, mai citește un pic. Citește unde mai scrie că Iisus a stat toată noaptea și s-a rugat. Citește unde scrie s-a ridicat mult înainte soarele să se ridice. S-a vist să prezint la o biserică, la ora de rugăciune, că Iisus se ruga minute. Îmi pare rău să zic asta, este o superficialitate. Deci a trecut lângă țarina numită rugăciune, dar nu a văzut comoara care era ascuns. Frate, sora, îți spun, există o comoară ascuns în ceea ce se numește rugăciune. Dar dovada că nu ți-ai dat încă seama se vede în câți dedici la această activitate. Nu, n-ai cum să-mi spui că, ba da, am înțeles ce înseamnă rugăciune și nu dedici un anumit timp, nu depui un anumit efort pentru a înțelege această activitate până la un anumit nivel. Nu. N-ai cum. Și totuși, uneori avem aceste impresii. Că înțelegem țarina rugăciunii, dar până nu ajungem la comoară, nu înțelegem. Ți-am dat doar un exemplu și anume că lucrurile lui Dumnezeu ascunse, sunt ascunse în lucru la care ai acces și totuși care le vei neglija pentru că nu încă ai descoperit că există o comoară ascuns în acea țară. De exemplu, Scriptură. E o țarână, bine, vorbesc folosind imaginea aceste pilde. Scriptura este o țarână unde, din nou, mult trec și nu înțeleg că este o comoară ascunsă. Mult trec lângă această carte și nu înțeleg că este o carte înscrisă pe din afară și pe dinăuntru. Ai. Aș fi vrut să spun mai multe aici, dar timpul este înaintat. Frate, sora mea, există comori în Scriptură care unele o să ne dăm seama în veacul viitor. Pentru că cuvântul lui este veșnic. Cartea aceasta, Biblia, e o carte, are niște taine, dar sunt ascunse. Și dacă suntem superficiali, nu realizăm. Trecem lângă țarina, deși are ascuns o comoară. Deci țarina respectiv, toată lumea putea să treacă lângă ea. Cum de exemplu, te plimbi într-un cartier și vezi, uite, teren, nu știu câte metri pătrat, de vânzare, numărul de contact. Oricine poate să treacă acolo. Oricine poate să se uite. Să zic, ok, uite, vinde la prețul ăsta. Apoi te duci și vezi altul. Dar ce ascuns în solul, știi? Nu știi. Așa trecem lângă comori ascunse în lucrul la care avem acces. Dar nu bănuim că acele lucruri ascund comori. Rugăciune ascunde comoară unde intri într-o altă dimensiune, pur și simplu. Te rogi, dispare tot ce vezi prin cele 5 simțuri, intri pur și simplu într-o altă dimensiune. Te întâlnești cu Dumnezeu la un alt nivel. Se întâmplă tranzacții și comunicări la un alt nivel. Asta nu e puțin lucru. Avram s-a întâlnit cu Dumnezeu într-o vedenie. S-a întâmplat tranzacții unde
se întâmplat fenomenul unde Dumnezeu îi arată stelele și acum el crede. Și Dumnezeu îi socotește asta ca neprănire. Se întâmplă asta unde? Nu în ceva clasic, nu într-o rugăciune clasică, nu într-o întâlnire clasică. Se întâmplă într-o întâlnire, într-o vedenie, spune clar Scriptura în Geneza 15. Comor, ascuns. Aceleași rugăciune care unii se roagă, se plictisesc, alții se roagă și se întâlnesc cu îngeri. Corneliu se ruga în continuu, într-o zi un înger se vine la el. Dar nu era mântuit. Dar se ruga. Înțelesese că există o comoară ascunsă în rugăciune. Merci, Seigneur. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mă opresc aici astăzi.